Salutare, fan Lego! Am primit foarte multe întrebări la unul dintre cele mai recente videouri de ale noastre, acela cu noul pian de la Lego Ideas. Întrebări despre cum funcționează, de fapt, pianul ăsta, că pe cutie scrie că really plays, dacă traduci în română devine și mai confuză toată treaba. Deci haideți astăzi să stabilim o dată pentru totdeauna cum funcționează acest set care arată... arată de nota 12, aș zice eu. În primul rând, intrăm în aplicația Powered Up, pe care o cunoașteți deja, se controlează toate trenulețele și toate minunățiile celelalte de la Lego prin această aplicație, iar vom vedea acolo prima interfață, fiind Lego Ideas cu pianul. Dacă nu vă apare, intrați în Play Store și dați un update rapid și ar trebui să vă apară. Intrăm în aplicație și vedem că avem două moduri de joacă, să zicem. Primul mod, cel din stânga, se numește Listen și îți permite să asculți niște minunății de piese. Avem Playday de Donnie Chen, Preludiu în Do Major, de fapt sunt multe aici, am Moonlight Sonata, văd. Uite, numărul 6, Claire de Lune de Debussy, e una dintre preferatele mele, o să-i dăm o cântare. Și putem vedea cum încep clapele să danseze așa voioase pe ritmul melodiei. După cum vă puteți imagina, probabil nu sunt exact... clapele care se apasă pentru această piesă. Un pian normal are 88 de clape, acesta are mult mai puține. Este doar un mecanism așa frumos care alternează în sus și în jos cu anumite clape în mod continuu. Dacă vreți să-l vedeți mai în detaliu, de fapt îl puteți vedea chiar și în speed build-ul nostru de mai devreme. Observați acel roșu de catifea de la marginea clapelor acolo. Foarte, foarte elegant acest instrument. Ca să fie super clar, pianul în sine nu cântă. Sunetele vin din aplicația de pe telefon. Pianul în sine este doar o construcție fizică, nu are corzi adevărate. Vedeți că sunt de fapt tuburi de plastic acolo aurii care înlocuiesc corzile adevărate. Dar e frumos să vezi clapele cum merg în sus și în jos, ciocănelele cum lovesc și ele de zor. Și pur și simplu mi se pare o minune inginerească de făcut așa din Lego. Ok, al doilea mod este cel de play, este un mod semi-manual de a cânta, să zicem așa. Avem iarăși o selecție de piese, fiind luna august și fiind foarte cald, am să aleg o melodie mai de Crăciun ca să ne răcorim. Și vom intra pe tot același tip de interfață, puteți vedea că este o partitură aici, însă nu mai avem buton de play automat de data aceasta, ci acum melodia va avansa cu fiecare clapă pe care o apăs eu. Adică, așa. Deci vedeți că eu trebuie să mențin un anumit ritm, deci într-un fel este un fel de joc de ritm, trebuie un pic să știi ce faci, nu este chiar pian adevărat, dar tot implică un pic de sincronizare cu ritmul original al melodiei, deci dacă încerc să cânt mai apăsând așa pe același ritm, pe aceeași clapă, nu voi ține ritmul corect, unele trebuie să le mai grăbesc, unele trebuie să le mai încetinesc, ia să vedem. N-a fost perfect, trebuie și eu să exersez, însă vreau să vă atrag atenția că acest urcat și coborât pe clape, ce l-am făcut eu, a fost doar de imagine. Eu pot să continui cu toată piesa apăsând doar pe o singură clapă. Deci observați, pot să încerc și să trișez, să fac... Dar în momentul ăla deja parcă mai mult zgomot fac cu clapa în sine decât face piesa. Dar în orice caz este, cum spuneam, este o metodă foarte bună pentru a-ți exersa ritmul, dacă nu chiar dexteritatea și virtuozitatea muzicală cum ar veni. Pianul include toate componentele powered up necesare pentru a fi motorizat, pentru a face tot ce vedeți în acest video. Tot ce trebuie voi să aduceți de la voi este un smartphone compatibil cu aplicația powered up și 6 baterii AAA.
Setul 21323 de la Lego Ideas, pianul, este probabil cel mai ambițios proiect Lego Ideas de până acum, este clar cel mai complex. Chiar dacă el este 18 plus, marcat ca și vârstă, eu cred că odată construit de mâinile adulte, va fi foarte distractiv și pentru copiii mici să învețe să țină ritmul și probabil că multora dintre ei le va deschide așa o curiozitate spre instrumentele muzicale adevărate, ceea ce e întotdeauna un lucru bun. Eu vă mulțumesc foarte mult că ne-ați urmărit astăzi, sper că v-a plăcut această prezentare și că v-am lămurit cu toate întrebările pe care le aveați. Dacă nu, vă așteptăm în comentarii. Setul îl găsiți în magazinele certificate Lego și online pe brickdepot.ro. Până data viitoare, spor la construit!